Prezentarea Liceului Tehnologic Lucian Blaga în cadrul campaniei Da pentru Educație continuă cu profilul Științe Sociale, iar prezentarea acestui profil ne va face profesorul de istorie Sabin Urzică. Domnule profesor, vă mulțumesc tare mult pentru că ați acceptat să intrați în campania noastră și pentru informațiile care ni le veți oferi. Ce presupune acest profil? Deci este unul dintre profilurile care funcționează în liceul nostru și are deja o tradiție, chiar dacă în câteva perioade el a fost suspendat, s-a reluat. Și principalul motiv a fost faptul că elevii absolvenți de gimnaziu au căutat acest profil. Sigur că este un profil umanist, în care se studiază mai cu seamă istoria, științele sociale, limba română, limbile străine, geografia. La finalul liceului, elevii chiar susțin bacalaureatul cam din aceste discipline. Din română, istoria este disciplina specifică profilului și de obicei mai aleg geografia sau una dintre științele sociale. Sigur că le asigură elevilor o pregătire generală, de cultură generală, în primul rând. Nu este o specializare anume cu care ei să iasă din acest liceu, dar pot să urmeze o carieră profesională axată tot cam pe aceste domenii, științe umaniste, științe juridice, litere, istorie, relații internaționale, administrație publică, psihologie, geografie, etc. Avem căutare la acest profil, în fiecare an se realizează planul de școlarizare fără probleme. Elevii au un nivel de pregătire mediu și sigur că noi căutăm pe cât posibil să ridicăm acest nivel pe parcursul liceului. Câte locuri cuprinde o asemenea clasă? Păi, întotdeauna se începe cu 28 de locuri, așa este planul de școlarizare, dar an de an clasele cresc numeric. Cred că și în momentul de față sunt clasele cu cel mai mare efectiv, de peste 30 de locuri. Ceea ce confirmă exact ce am spus, că au căutare aceste specializări.